Uitați lume, cam așa arată jocul Transformice, așa scrie aici, așa zic. Trebuie doar să dați aici creare un cont, scrieți un ID, cum am scris aici, Gaming Ionuț, așa, în fine, și parola, adică numele de joc și o parolă și iar parola. Și după aia, gata, așa, joacă cam să fie, dar nu se ține memorată. Aici doar dați așa și validează și poți să intrați. Aici puteți să valideți țara, aici nu știu ce e. Puteți dați full screen, puteți să opriți muzică sau ceva melodii, aici ceva. Și validează și începe jocul. Cam așa e. Aici se dă așa. Slash sala, dacă vreți să intrați în altă sală, puteți dați 1, 2, 3, 4, 5, 9, 6, 100. O găsiți și aici. Uitați, de exemplu, șamanul trebuie să facă ceva încât să poată trece acei copii dincolo. De exemplu, cum fac eu acum, așa, frumos. Zac, mai trebuie mai tare. Aici e doar pe săgeți, puteți să jucați sau pe WASD. Aoleu. Nu ajung. Aia. În fine. Cam așa vine jocul. Uite, ce am picat din ritm greșeală. Fără să vreau. Vă faceți așa. E puțin complicat până vă învățați. Ups. Nu știu, da? E ceva până vă învățați. Și nu mai am saltele de alea. De ce nu-mi dă? Da, fac. De heal. Kill. Kill nu-i corect. Moară. Nu-i corect, nu-mi dă. Aici dacă vă lăsați în jos vă scufundă. What the fuck? Trebuie să mă las în jos. N-am înțeles. Păsânele mea de-astea care nu prea le înțeleg. Da, jocul ăla nu-i corect. Haide. Hai spune și mie la asta. Hai, împinge. Împinge, da, vedeți că puteți pica. Ha, am uitat de faza asta. Acum cine șaman? Niciunul. Aici trebuie să faceți singuri. Când nu e șaman trebuie să faceți singur așa. De exemplu. Eu cred că o să ajung peste 2 ani. Da, peste 2 ani ajung sus. Hai, mori. În fine, acesta este jocul, v-am arătat. Aici e șaman. În fine, nici nu prea mă joc bine. Acesta este chat-ul, puteți să dați ce faceți, în fine, în fine, sunt mai multe limbi. Ce vreau eu să... Aici nu dau seama ce e. Ceva acum, în fine. Astea sunt așa. Aici chat. Aici cafeluță. M-a dus pe net. Creează o nouă, o discuție nouă. N-am observat. Ce zicea? Am uitat cum am băiat într-o sală când am văzut că sunt singur. Puteți să dați aici, sunt emoțiile acestui șoarece. Aici puteți să dați, vedeți, nivelul 15, șaman, șoarece salvați. Nu prea am salvat șoarece, nu prea. În fine, aici nu știu sigur ce ar fi. Ceva mai sară, cafea, nu. Aici full screen. Aici v-am arătat. Aici meniu, muzică, editor de mape. Editor de mape. Selectați. Ca să creați mapa, cred. Vrea să spună. Ce vrea să zic.
Right. Ce face cu Y? Ok. Aceasta este faza, puteți scrie și mape și chiar nu știam de faza asta, deci acum am observat, nu prea știu bine jocul așa. Aici opțiunile, puteți să, aici muzică, să închideți asta așa. În fine, se joacă și pe Steam și pe net. Văd că am ajuns la 5 minute, deci acesta a fost episodul. Și goodbye, nu uitați de like, de un share, de un subscribe și ne revedem data viitoare. Poate. Salutări!